Și tu cu 100.000 de euro. Da, de capul. E o sumă foarte mare, 100.000 de euro. Aș face o fundație de întrajutorare a persoanelor cu handicap și prin care aș încerca să ajut persoanele cu handicap. Deci nu cu povești. Sunt majoritatea fundațiilor numai povești peste tot. Numai ei așteaptă să facă bani. Aș încerca să ajut. Deci, îți dai seama, cu 100.000 de euro aș fi reușit să ajung o parte de oameni. Cu cărucioare și cărucioare electrice la persoanele care chiar au nevoie. Pentru că sunt în țară o grămadă de cărucioare, deci firmele vând pe bani, pe foarte mulți bani, care uneori sunt mai scumpe ca o mașină. Și aș mai te-a cumpărat și un telefon mai performant un pic, că ăsta filmează nașpa rău.